În curând vă voi citi mesajul lui Milan Kundera pentru cititorii români. Nu sunt decât câteva rânduri, dar sunt foarte calde. Înainte de asta, aș vrea să vă spun ce a însemnat pentru mine acest roman. În primul rând îi mulțumesc Lidiei Bodea că m-a lăsat să-l traduc. Abia ulterior am aflat că erau și alte opțiuni și dorințe. Faptul că ea mi l-a dat din început m-a bucurat foarte mult și sunt chiar recunoscătoare. Milan Kundera a apărut în 2011 în ediția Pleiad. Oamenii cu ocazia asta îi puseseră cruce, considerau că nu va mai scrie nimic. El a făcut surpriza publicului său să dea unul din cele mai bune romane ale sale în 2013. Autorul avea 83 de ani, acum are 85 de ani și scrie la fel de bine ca în prima tinerețe. Personal, sunt născută în orașul Stalin, așa se numea Brașovul în anul nașterii mele, chiar atunci și-a și schimbat numele. Și am apreciat mult acest roman în care Stalin devine o păpușă trasă de sport, ca în teatru de păpuși, ca noi toți de altfel, nu numai oamenii istorici și ceilalți sunt trași de păpuși, și în care se vorbește de rebotezări. Dacă n-ar fi decât o idee din această carte, și anume că orașul Kalinin, Königsberg, orașului Khan, s-a numit ulterior, pe vremea lui Stalin, Kaliningrad. A fost rebotezat după un personaj, o să-l vedeți, poate cel mai caragios din această carte, Kalinin. Deci Königsbergul s-a numit Kaliningrad și când s-au făcut rebotezările, de pildă, cum v-am spus, Brașovul devenit Stalin, a redevenit Brașov, singurul oraș care nu a fost rebotezat la loc a fost Kaliningrad. Deci orașul lui Khan a rămas pentru toată viața Kaliningrad, nici măcar Pushkingrad sau alt nume, ci a rămas Kaliningrad. Eu am spus că această carte ar trebui să-i fie trimisă lui Vladimir Putin, tradusă în rusă, dacă cumva el nu știe, nu știu dacă știe franțuzește, măcar pentru această idee. Poate se gândește să reschimbe la loc numele orașului lui Khan, să-l facă din nou Königsberg. Cartea este minunată și n-am să mă refer decât la un aspect, adică la două. Vă rog să nu ratați tema femininului, care este cu totul deosebită de celelalte romane ale lui Milan Kundera, cu totul specială. În același timp, și am să pomenesc doar de mama lui Alain, care pentru mine este un fel de diotima, este vocea feminină care vorbește prin intermediul vocii masculine. Dar să remarcați împăcarea dintre contrarii în acest roman, dintre comedia maximă, cum au și spus antevorbitorii, cei doi raduri, și cum a sugerat și Lidia la început, deci această împăcare dintre un comic maxim și un tragic maxim. Este ceea ce îl apropie pe Kundera de Eugen Ionescu al nostru și pentru mine a fost probabil lucrul pe care l-am gustat cel mai mult în această carte. Este o carte însemnată, nu trebuie să vă lăsați păcăliți de titlu, dar trebuie citită, cum s-a spus, cu încetinitorul, pentru că are multe subtilități, are un plan de adâncime foarte special, dacă n-ar fi decât din punct de vedere narrativ. Când Stalin bate cu pumnul în masă, veți vedea, efectele sunt generale, adică se transmit în valuri, conform teoriei pe care o știți cu fluturile care bate din aripi pe un continent și care provoacă tsunami sau cutremure pe alt continent. Aici, acest val al pumnului pe care îl bate Stalin în masă se transmite în timp, nu în spațiu și e cu atât mai grav. În fine, închei la oră fixă cu mesajul lui Milan Kundera,
pe care cu mult drag l-a transmis cititorilor români și pe care îl veți găsi apoi pe site-ul editurii Humanitas. Quel plaisir que mon dernier livre est en train de paraître au pays de mes écrivains aimés, de Ionesco, de Cioran, au pays où l'on sait encore ce que c'est l'humour. Je pense à vous, chers amis, votre Milan Kundera. Ce bucurie că ultima mea carte apare acum în țara scriitorilor mei iubiți, a lui Ionesco, a lui Cioran, în țara în care încă se mai știe ce este umorul. Mă gândesc la voi, prieteni dragi, al dumneavoastră Milan Kundera. Vă recomand din toată inima această carte. Este un cadou, este ultimul cadou probabil al lui Milan Kundera, un roman testamentar și probabil chiar se poate spune ultimul roman al lui Milan Kundera, la fel de bun ca primele lui romane care au format generații întregi de scriitori. Vă mulțumesc! Ați văzut umorul? Milan Kundera spunea că umorul e una dintre cele trei ursitoare care s-au aplecat asupra leagănului romanului. Umorul e din plin aici, pe celelalte două ursitoare vă lăsăm să le descoperiți. Vă mulțumim!